Salut! Eu sunt Nikita și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Și astăzi e o zi specială pentru că vom face un castel. În comentarii cineva mi-a scris să fac un castel și am spus bine, de ce nu? Mai întâi aș vrea să-mi fac un târnăcou din aer. Așa, încerc să mai am niște aer. Nu? A, da. 8. 23. Bine, am făcut puțin. Acolo baza. Iată. Nu. Sau da? Așa. Bine. Ups. Ups. Așa. Și aș vrea să-mi spuneți în comentarii o altă aplicație de pe care să filmez și să filmez mai mult. Pentru că această aplicație Mobizen nu prea îmi dă să filmez mult. Dar tot mai e foarte bună. Așa. Aici, aici. Aici, aici va trebui cu lopata. Și lopata s-a stricat. Hai să ne facem mai întâi un crafting table. Așa, pe care să punem aici. Și să ne facem o lopată din lemn. Ups. Așa.
Bine. Așa, ne ducem, ne facem o galeată și o punem aici ca să se ducă toată iarba de aici. Eu cred că voi face o mică pauză pentru că îmi lăgărește puțin telefon. Preluat, așa, uitați-vă cum e. Și cred că vom merge repede să dormim. Ei, haide! Ei, cred că cam atât pentru azi. Cu voi a fost Nikita. Și dacă v-a plăcut acest episod, vă rog să-mi dați un like, să vă abonați. Și ne vedem data viitoare.